Eu l-am cumpărat, frate. Uite că Sigur nu-i de la server. Numărul 54. Sigur, sigur. La 4. Bă, Uite ce mai cumpăr. acolo ca Să zică celălalt. să-l înșire, bă. Ai? Uite, am cumpărat și eu, Asimov. Ia să te mă dacă chiar ai cod. Băiat. Să vedem cum dă. E pe acoperiș și aici. A, da? Da? Șuste pe șuste. Am doi. E 49 pe Luca. A coborât? Nu. E 48. Uite-l, bă, coi. Bine, bă. Dar tu cum știi așa bine? Păi am sunat la maxim. Ia ca, da? vrei? Eu nu mai joc ca. Dă-mi. Și când ăla de la departare, cum l-ai știut așa Mamă. foarte bine? Ma. Unde? Uite-l acolo, în colț, în colț. Tot de la sună, nu? Dacă se ducea peste, hai că văd? se duce. Nimic. Bă, că vine Am văzut. S-a bancă, s-a. O să se ia. și sus. Am văzut. Mai mă sau. Nu. Du-te, bă. Uite, bă, ăsta plânge, mă faci pe mine, bă, codat. Camper. Am doi sus, unul a căzut. E hotelul ăsta, dar... Na.